Pentru a vă crea propriul shop, intrați pe site-ul nostru malio.eu și apăsați pe butonul Creează-ți propriul shop. Ulterior, aici va trebui să vă introduceți datele pentru înregistrarea propriului shop. Datele de înregistrare constă în nume, prenume, e-mail, număr de telefon, parolă și tipul de companie pe care doriți să-l aveți. Ultimul pas pe care trebuie să-l faceți este să apăsați pe butonul înregistrare. Următorul pas va consta în completarea câtorva informații despre shop, după care putem trimite și acest document. Vom apăsa ulterior pe butonul Mergi la Market, unde după primirea mail-ului de confirmare puteți începe să vă personalizați produsele și să le vindeți. Care este procesul de personalizare? Mergeți la administrare, ulterior mergeți la panoul de control, selectați setări, produse și designuri, iar ulterior designuri. Mai apoi veți apăsa în colțul din dreapta sus pe Adaugă noutate. Aici va trebui să vă încărcați designul, să-i dați un nume, să vă alegeți prețul și categoriile din care face parte. Următorul pas va fi să vă alegeți tipul de produse pe care doriți să le vindeți cu designul vostru. Ultimul pas va consta prin trecerea printr-un proces de aprobare de către echipa noastră. Ulterior, produsele vor fi încărcate și pe shop-ul vostru și pe marketul nostru. Pentru nelămuriri, noi suntem aici să vă oferim suportul necesar.